Scanul mamar este un test gratuit care îți oferă ocazia de a depista semne ale cancerului de sân, cel mai frecvent tip de cancer la femei. Cancerul se dezvoltă atunci când celulele din organism se înmulțesc necontrolat, iar dacă nu este depistat la timp, se poate răspândi în alte părți ale corpului. Persoanele cu vârste între 50 și 70 de ani sunt invitate la scanul mamar o dată la 3 ani. Dacă consideri că ești eligibilă pentru scan și nu ai fost invitată, te rugăm să discuți cu medicul tău de familie. Testul care îți va fi oferit se numește mamografie. Aparatul de mamografie face radiografii pentru a detecta semne timpurii ale cancerului de sân. Radiografia poate identifica cancerul înainte ca pacienta să observe sau să simtă vreo modificare. Vei primi o scrisoare de invitație cu o programare la cea mai apropiată unitate de scan mamar. Aceasta poate fi o unitate mobilă sau o unitate de scan dintr-un spital local. Dacă programarea nu este convenabilă, te rugăm să contactezi biroul de scanare pentru reprogramare. Dacă dorești să fii însoțită, ai nevoi speciale de acces sau mobilitate și ai nevoie de adaptări corespunzătoare sau ai cerințe culturale sau religioase specifice, te rugăm să ne contactezi înainte de programare. La ora programării, o asistentă în mamografie te va chema în camera de examinare. Mamografia va fi efectuată întotdeauna de un personal feminin. Verificarea propriu-zisă durează aproximativ 5-6 minute. Vei fi condusă într-un spațiu privat pentru a te schimba, iar echipa noastră îți va respecta demnitatea pe tot parcursul procesului. Aparatul va face imagini radiografice ale sânului din unghiuri diferite. Este posibil să simți o ușoară presiune. Aceasta poate fi inconfortabilă, dar durează doar câteva secunde pentru fiecare imagine. Asistenta îți va explica procesul și se va asigura că te simți confortabil. Pentru a realiza imaginile, sânul va fi plasat pe aparatul de radiografie și va fi ușor, dar ferm, comprimat între două plăci late de plast. Aceasta ajută la stabilizarea sânului și permită o compresie uniformă a țesutului mamar pentru a obține o imagine clară. Poți simți o anumită presiune sau disconfort, dar durează doar câteva secunde. Este important să rămâi nemișcată în acest moment al testului. După ce imaginea este realizată, sânul va fi eliberat de la aparat. Aparatul va fi apoi înclinat pentru a capta o imagine dintr-un unghi diferit. Procesul va fi repetat și pentru celălalt sân. Personalul nostru cu experiență te va sprijini pe tot parcursul, ajutându-te să te poziționezi corect, asigurându-se că experiența este cât mai confortabilă. Vei primi rezultatele prin poștă în decurs de 2-3 săptămâni. Medicul tău de familie va primi, de asemenea, o notificare cu rezultatele scanului mamar. Majoritatea persoanelor primesc un rezultat normal, dar dacă este nevoie de investigații suplimentare, biroul de scanare îți va trimite o scrisoare cu detaliile despre o programare pentru evaluarea suplimentară. Această programare ar trebui să aibă loc în termen de 21 de zile de la efectuarea mamografiei. Deși invitațiile automate se opresc la vârsta de 71 de ani, poți solicita în continuare verificare după această vârstă contactând unitatea locală. Programările pentru scanare pot părea dificile și greu de încadrat în programul tău încărcat, dar procesul este rapid și îți poate salva viața. Te rugăm să participi la programare dacă ești invitată. Pentru mai multe detalii în legătură cu scanul mamar local, pentru Chelmsford și Colchester, vă rugăm să sunați la 012 06 748 339. Pentru sud-estul Essex, vă rugăm să sunați la 0300 443 5422.